Am revenit, ne bucurăm foarte mult pentru ai noștri, peste tot în lume. Noi ne bucurăm pentru cei care reușesc să se afirme. Tu îi pui pe alții să danseze, dar tu siguranță. Dansezi? Eu cred că dansez cel mai mult. Dacă, nu știu, cei care au observat live stream-urile, tu sar, adică, tot timpul! Eu sar tot timpul, sar mai mult și este ca un ca un fitness, ca un... Nu, mă, n-ai nevoie de sală, un antrenament pentru mine, nu am nevoie de sală, fac asta mai mult decât ar trebui, de 4-5 ori pe săptămână și este un efort fizic enorm, adică câteodată am niște dureri foarte mari de mușchi, fiindcă îți dai seama dacă febră faci... musculară. Febră musculară permanentă, dacă faci asta de 3-4 ori pe zi, câte 2 ore, adică în fiecare zi, de obicei există o pauză între antrenamente, eu le fac consecutiv în fiecare zi. Și după aia organismul nu e prea fericit. Da. Da, tu dansezi pe ce fel de muzică? Păi, alta decât cea pe care o faci tu. Tu mai dansezi așa? Nu, eu nu cred că sunt un dansator. Chestia pe care o fac eu pe o scenă. Simți. Da, este o chestie pe care o simt și este un fel de mișcare pe care încerc să o transmit și publicului. Și este ceva natural, adică nu mă văd stând pe scenă, mixând muzica pe care am creat-o și să stau necântit să mă uit la toți. Nu, da. Știi, nu ești ca mirii ăștia care au venit la nuntă și așteaptă toată lumea să uite cât de frumoși ei, să danseze pentru ei. De ce am zis noi de dans? Pentru că fetele mele, eu am o echipă de veveriți foarte jucăuși și am zis că, mă, dar băiatul ăsta pune atâtea mii de oameni să danseze. Da, pe el, nu l-a pus nimeni încă să danseze. Așa că... Cu siguranță m-am pus. Alți artiști la timpul când eram eu. Când erai tu. Dar noi vrem să te provocăm pe tine să dansezi. Okay. Și eu, da, o să dansez și eu cu tine. Cu toate că eu azi echipamentul meu nu e chiar de dans. Dar, dar. Așa, deci, noi urmează să auzim niște melodii. Da. Da? O să vedem. Uite, acolo în plasmă. În care? Aia mare sau asta mică? Care, băieți? Și în mică, și în mare. Okay. Peste tot avem unde avem imagini. Trebuie deci, să imităm ceva? Da. Okay. Așa, deci noi vom imaginea pe care o vedem, trebuie să o imiți. Ok. Așa, începem? Eu o să încerc, nu promit că o să se primească. Hai să vedem. 3, 2, 1. Asta e foarte greu. Stai că e așa deja. A, uite, vezi? Da, ce fel de persoane vin la tine la concerte? Uite, de vârsta 3 vin? Să știi că sunt foarte multe persoane și mai în vârstă, de obicei în Olanda. Este o națiune mult mai dezghețată. Știu că am fost în Amsterdam și am rămas și eu uimită de oamenii de acolo. Ia următoarea. Eu nu trebuie să te iau cu vorba pentru că tu uiți dansezi. Următoarea melodie. Unde e următoarea? Stai, că aici auzim melodie, dar nu vedem imaginea. Noi să... Așa, uite. O? Hai. Hai că poți. Uite, asta este cam muzica pe care o faci tu, așa? Da, mă, și omul ăsta e la un festival. Este cu mult mai lentă, dar... Ce funny e! E un fel de Macarena, da? Așa, și următoarea melodie... Să vedem. Următoarea e foarte faină. Cred că o să mă învăț și eu să dansez. Dar pe asta o știu, da. O știi? Da. Hai! Asta e un clip viral. Da, de nevoie. Da, dansul nu știu. Hai, că eu te las mai pe tine, că eu aici chiar nu știu. Tu știi asta? Mamă, dar ce happy e omul ăsta. Ăsta nu e una care cântă Apple. Da. Apple Pan. Da, măi, așa. Frumos! Aici am sunat de clopoții noi, cică, da? Eu mă gândeam că tu ai să refuzi, da? Ia uite ce bravo ești! Eu nu cred că s-a primit ceva tare frumos. Ultima împreună! Hai okay. Acum hai. O să facem noi ceva spectaculos! Hai! Wow! Asta nu cred că... Eu pot! Fata! Stai, măi, că trebuie așa. N-ai nevoie de dansatoare. Asta e deja un nivel foarte înalt. Da, asta e știință superioară. Mamă, dar foarte bună asta pentru dimineață. Da. N-ai nevoie de dansatoare.
De ce nu? Mă, dar tu, da, câte femei tu vezi acolo, așa? Ia hai să ne șezăm, că o să vorbim iar despre femei. Pentru că, de obicei, așa, pe la festivaluri, stă DJ-ul acolo la o pupitru, la o masă și, da, prin prejur, așa, prin fața lui, multe fete goale. Nu, te poți concentra? Nu sunt fete goale, poate... A, nu, adică sunt dansatoare. Da, mai sunt fete dezgolite, dansatoare, chestii genul ăsta, dar eu, în momentul în care mixez, eu nu prea atrag atenția absolut la nimeni, adică eu doar văd mulțimea și doar văd persoanele care reacționează la muzica pe care o crez eu, adică nu mă sustrag eu la, da, chestii. La nimicuri, da? Dar ai timp și pentru viața personală? Da, cu siguranță, e foarte greu, dar încerc să o aranjez și eu așa cum se primește, fac și eu anumite riscuri pe tema asta, vieții personale și... Dar acum că ești pe val, trebuie să te bucuri de asta, pentru că o să ai timp să faci și copii, o să ai timp să-ți crești și nepoții. Cu siguranță, cu siguranță. Așa, eu sper foarte mult că tu ți-ai deschis un cont acolo în bancă și mai pui bani deoparte ca la bătrâneț să stai undeva prin Maldive. Nu cred că la bătrânețe aș vrea să stau chiar în Maldive. Tu vrei să mixezi și la bătrânețe? Asta este ca un virus și eu văd asta pe exemplu colegilor mei, care deja am colegi care se ocupă de asta și au 55 de ani, sunt care și au 60 de ani și mixează în continuare și eu tot îi întreb, adică vă vedeți voi vreodată să nu mai faceți să stați și îmi spun că nu chiar la adânci bătrânețe să mixăm, poate pentru mai puțini oameni, poate pentru doar pentru colegi, pentru prieteni, dar o să facem asta mereu. Da, frumos. Eu mă bucur că te vezi optimist în tot ceea ce faci. Din păcate, nu toți bătrânii, da, cei din Olanda au șansa să meargă și la festivaluri, să asculte, da, DJ, poate de aceeași vârstă ca lor. Din păcate, nu toți, da, bătrânii dansează așa cum i-am văzut pe alții, pentru că ai noștri și plâng de milă. Vreau să-ți mulțumesc enorm pentru că ai venit, pentru că ai fost așa cum așteptam să fii. Un om bun, un om adevărat, un om simplu care știe că valoarea, de fapt, e în simplitate. Așa? Mulțumesc. Baftă în tot ceea ce faci. Mulțumesc.